Copenhaga. Știi unde s-a plămit casele Marian Andersen? România. Capitala României este București. De Crăciun cântăm și primim cadouri. Polonia. Capitala Poloniei este Varsovia. Vulturul alb este simbolul național al Poloniei. Belgia. Capitala Belgiei este Bruxelles. Belgia citim multe cărți de benzi desenate. Italia. Capitala Italiei este Roma. Țara mea are forma unei cifre. Bulgaria. Sofia. Capitala Bulgariei este Sofia. În Bulgaria folosim alfabetul chirilic. Republica Cehă. Capitala Cehiei este Praga. Capitala țării mele este denumită Orașul de Aur. Portugalia. Capitala Portugaliei este Lisabona. Portugalia a avut mari navigatori. Bravo! O invităm în scenă pe domnișoara Denisa Tupuț, care ne va cânta Doamne, ocrotește-i pe români.
După aproape de 5 secole de luptă împotriva dominației otomane, după rezistența opusă celorlalte imperii expansioniste, care devastau, jefuiau periodic și au mutilat teritorial țările române, după revoluțiile din 1821 și 1848, după memorabilul act al unirii Moldovei cu Muntenia în anul 1859, proclamarea independenței de stat și consfințirea ei prin purtarea războiului din 1877 și 1978, au înscris un moment culminant spre spirala dezvoltării României. Tuturor acestor eroi care dorm somnul de veci în glia strămoșească, aprindem în suflete candela recunoștinței pentru eroii neamului nostru, care nu au apucat ziua victoriei și își odihnesc osemintele în glia străbună, în pământurile străine sau în adâncul apelor, unii fără morminte și cruci la căpătăi. Ca un omagiu adus învingătorilor, ziua de 9 mai a fost proclamată și Ziua Europei, cu semnificația ei marcarea importanței pentru europeni a procesului de construcție europene, începând cu anul 1945 până în zilele noastre, în scopul dezvoltării armonioase a statelor europene în pace și progres economic. Intrarea țării noastre în NATO, eforturile și pregătirile ei pentru ca în anii următori, în 2007, să devină membră cu drepturi depline în Uniunea Europeană, înseamnă o nouă pagină de istorie și sfârșitul războiului rece. Drapelul european este nu numai simbolul Uniunii Europene, ci și al unității și identității Europei, în sens mai larg. Drapelul european înfățișează 12 stele aurii, dispuse în cerc pe fond albastru. Stelele simbolizează idealurile de unitate, solidaritate și armonie între popoarele Europei. Numărul stelelor nu are legătură cu numărul statelor membre, cercul fiind un simbol al unității. Istoria acestui simbol a început în anul 1955, Consiliul Europei, instituție care luptă pentru apărarea drepturilor omului și promovarea culturii europene, a adoptat drapelul actual pentru uz propriu. Imnul european. Melodia care simbolizează Uniunea Europeană este un extras de Sinfonia a patra, compusă în 1823 de Ludwig van Beethoven, compozitorul care a decis să transpună în muzică versul poemului Oda Bucuriei, scris de Friedrich von Schiller în 1785. Imnul simbolizează nu numai Uniunea Europeană, ci Europa în sens mai larg. Poemul Oda Bucuriei exprimă viziunea idealistă a lui Schiller, care își dorea ca toți oamenii să se înfrățească, viziune împărtășită de Beethoven. În 1972, Consiliul Europei a transformat Oda Bucuriei în propriul său imn. În 1985, liderii europeni l-au adoptat ca imn oficial al Uniunii Europene. Fără cuvinte, în limbajul universal al muzicii, acest imn dă glas idealurilor europene de libertate, pace și solidaritate. Imnul european nu își pronume să înlocuiască imnurile naționale ale țărilor membre, ci să celebreze valorile lor comune. Deviza unită în diversitate a fost folosită pentru prima dată în anul 2000 și a fost prima dată menționată în Tratatul de instituire a unei Constituții pentru Europa, încheiat în 2004. Aceasta arată că europenii s-au unit pentru a promova pacea și prosperitatea, acceptând totodată și să-și deschidă spiritul către culturile, tradițiile și limbile atât de diverse ale continentului nostru. De la Tom până la Opincă, duși de o soartă norocoasă, v-ați legat în logodire cu izbânda glorioasă și ați făcut ca să pricepem a trecutului mărime, măsurându-vă de seamă cu a strămoșilor înălțime și arătând precum prin nouri mândrul soare se arată și am fost adineaurea și iar vom fi odată. Să trăiți, feciori de oaste, Domnul Sfânt să vă ajute, a străbate triumfalnic în ceteți și în redute.
ca la Rahova cu turnul, ca la Grivița cu zborul, ca la Plevna, unde astăzi cei întâi ați pus piciorul, înfruntând pe Osman gazul și prin fapte de bărbăție, ridicând o tare mică pentru o mare bărbăție. O vitești de vită veche, auziți în depărtare acel vuiet fără nume ce răsună ca o mare. Sunt bătăile de inimă a întregului neam al nostru, ce adună zi în noapte dorul lui cu dorul vostru. Sunt vărsările de lacrimi pentru acel care se stinge, sunt urările voioase pentru acel care învinge. O, români, în fața voastră, acolo în taină cenzare, vedeți voi o rază fie încet, încet răsare. Străbătând prin umbă desă, lungi și acolo adunate, e voiosul fapt de ziua, multă datorită în viață. E lumina reînvierii, e luceafărul sperării, e triumful luptei voastre, soarele în întinereri. Oda bucuriei, slavă ție este curată, voie bună pe pământ, astăzi te simt aproape, sol de rai cu soare sfânt. Vraja ta aduce iarăși pe popor lângă popor, toți pe lume, frate, noi suntem, în apare seaua lor. Cine a avut norocul de prieten bun să dea? Cine știe ce iubirea, dar lângă noi